De unde sunteți? Din Bătășani, Din Botoșani. De unde ați venit? din Italia. Din Italia. Special pentru? Special pentru să-mi suciți gâtul. Am înțeles. Aveți două fete frumoase. Asta înseamnă că multă tensiune a fost pe moști. Da. S-a făcut masaj terapeutic de către colega mea, da? Și acum începem procedurile de osteopatie. Da. Ok. Hai să începem. Relax. Moale. Mamă. Mamma mia, Doamne, ferește, numai ea? Eu cred că e aici, nu? Presupun. Doamne, Doamne, Doamne. Ok. Relax. Tragem mai rapid, scoatem ușor afară. Oh, și acolo. Mamma mia. Che cazzo!